Vă rog să vă dezbrăcați. Bine, doctore, da. Eu mi-am ucis soția. Mi s-a relatat. Vă rog să vă dezbrăcați. Nu știu de ce am făcut-o. Oricât încerc să găsesc o explicație. Întindeți-vă, vă rog, pe pat. La început am crezut că nu o iubesc. Apoi am iubit-o. Am iubit-o cum niciodată o altă femeie. Sunteți amabil să-mi spuneți de ce boli a suferit în copilărie? Are vreun rost? Nu sunt nebun. Totul nu-i decât o stratagemă a tatei. Numele Faranga. Sunt perfect normal și mi-e rușine de toată comedia asta. Vă mai amintiți ce boli ați contactat în copilărie? Rugeolă, scarlatină, știu și eu. Scrieți ce vreți. Nu știu decât ce îmi spuneți dumneavoastră. Întindeți-vă, vă rog. Atunci scrieți. Era frumoasă. Avea un mers de regină. O iubeau toți bărbații și în același timp. Deci, rujeola, scarlatină. La câți ani? Pielea ei mirosea câmp, a soare, a miere. N-a folosit niciodată parfumuri.